Vă salut, oameni buni, și bine v-am găsit la Fortnite OG. După cum vedeți aici pe fundal, este prima dată când intru pe Fortnite. Am avut 12 minute Q, cam așa. Și după cum vedeți, OG Pass. Ok, ce se întâmplă aici? Se crew membrii of Lent in this season, claim? Păi ești nebun, primul am Battle Pass-ul gratis, că aveam crew pass-ul. Ok, deci avem și Battle Pass-ul din start, ceea ce e super bine. Văd că am primit niște chestii pe aici, nu știu ce se întâmplă. OG Pass. Ok, ia să vedem aici, să facem așa o reacție. Îl avem pe Pili, Lil Split, ăsta e fain. Ăsta e fain, Renegade Lynx, chiar arată bine. Ia să vedem, Darkstorm, Renegade. Ok, multe skin-uri le avem și pe Ragnarok. Mamă, cum arată Ragnarok, o să ești nebun. E cam atât? Bă, nu cred, mă, bonus rewards. Mă, cum arată ăsta, ești nebun, bă. Vezi că sezonul ăsta chiar e tare și vreau să facem așa primul win. Mamă, Spectra, câte chestia are și l-avem own? Spectra Galaxy? Bun, hai să ne jucăm și noi aici. Vreau să vă arăt rapid locărul meu, deci cam așa se prezintă tot locărul meu dacă sunteți curioși. Adică n-am făcut până acum un episod cu Fortnite, dar ăsta e locărul meu momentan. Hai să vedem, deci avem așa, deci avem aici locărul, OG Pass-ul, Ninja OG Locker, Cloak Recon Expert Scarlet Never More Hurts Pack, Buga OG Pack. Mamă, 1800 de Robux? Robux? 1800 de ăștia nebunii, ok. Bun, hai să abordăm o nouă strategie. Hai să ne ducem spre motel, dar nu cred că ajungem când ne droparăm destul de nașpa. Ok, tipul ăla nu vreau să vină până aici la motel, dar mamă, nu prindem. Hai, așa să încercăm. Nu. Nu puteți să intru. Nu. No. No, pe bune că-l armă. Bine, mă. Ok, mamă, crezi că era să zicem back to the lobby. Bun, hai să luăm arma asta. Chest-ul ăsta. Nu ne dă nimic de heal. Avem partea asta. Chest-ul. Mamă, deci vreau să-mi spuneți și voi în comentarii ce părere aveți de noul sezon de pe Fortnite. Ne băgăm aici Betkit-ul. Adică mie mi se pare destul de tare că e harta veche, dar parcă heal-urile, adică shield-urile nu sunt, adică sunt cam răruțe, gen. Mi se pare mie așa, că parcă prea dăm de ele prea rar. Facem așa, luăm ăsta. Big shield-ul, tata. Ok. Știu că era parcă un chest și în partea asta. La vaca nu e, e pump, ok, nu contează. Ce să ne mai ducem să mai luăm un chest pe care știu eu sigur că e în partea aia. Și aici mai e unul. Miniori? Încă un big shield, ok. E bine că ne facem full shield. Și în lobby am văzut un Black Knight OG rău de torgen. Deci, cred că o să fie o bătălie pe 5 meciul ăsta. Vedeți că ăsta e chiar super bun. Bun, hai să mergem spre Lazy Lynx. Să vedem care-i treaba și cu el. Ne bătem și noi aici, ne bătem cu playeriotul acolo. Frățivorul. Eu venit după tine aici să facem un 1v1 corect și tu stai acolo. Doamne, cool boy. Brother, ei, vrem să ne luăm la bătaie, nu să fugim așa unul de altul. Ești nebun. Vezi că avea chestii destul de bunicele. Ce să ce se mai întâmplă pe aici. Deja, după, nu știu dacă și voi auziți, dar mi se întrerupe sunetul. Cred că este de la procesor. Deci trebuie să facem un upgrade la PC. Și sunt și drop framer, ceea ce nu mă avantajează deloc pe mine. Mi se pare că îl văzăm pe unul pe aici, dar nu sunt sigur, gen. Mamă, deja mai sunt 33 de player. Să bătura ai mei de lăsăriră capacele. Da, cred că nu mai e nimeni pe aici. Hai să luăm golf cartul. Deci, mamă, deci chestia asta e faină. Să ai așa schimb pe golf cart. Și înainte nu erau repurile. Parcă, sau parcă au băgat repurile atunci. Nu mai știu sigur. Hai să mergem spre partea aia cu tilted-ul. Și dacă se întrerupe așa sunetul pe fundal, n-am ce să fac. O să vă promit eu, adică chiar vă promit că o să upgradez calculatorul și nu o să mai fie probleme de genul. Dar până atunci ne descurcăm ce avem. Deci e cam greu cu episoadele de Minecraft să le filmezi.
Adică stai destul de mult să filmezi un episod și nu prea ai schema, gen. Și au zis că se drop, deci e perfect. Sper să nu dăm de 3 harder chiar așa de wow. Asta e bun, rău. Bun, hai să vedem unde să ne ducem acum, să ne luăm la bătaie cu playerii. Mie îmi place mai mult să mă ban, să mă plimb așa sau degeaba să campez. Eu vreau să mă bat, frate. Mie îmi place să mă bat. Mie îmi place să mă bat. Mie asta îmi place, frate, să fac. Să mă bat. Adică mie îmi place să mă duc așa. Să mă bat, frate. Bun. Mă bate frățiorul, nu-i problema. A. Da, veni și tipul ăsta. Cred că-s doi playeri. Să așa puțin shot, că așa e bătaie groasă. Vă doresc, la faza aia mi se blocă calculatora și nu puteți să trag sau ceva de genul. Ați văzut? Îl vedeți? Pe șobolan unde e? Uuuu. Gata. A rezolvat și pe șobolan. Uuuu. Gimme, gimme. O să vină și șobolanul celălalt și o să fie bine. Deci o să ne dăm big-ul și dăm așa, lasă mini-ul ăla. O să devină 100% șobolanul ăla, dar n-am chef să mă bat, că deja... Da. N-am chef să mă bat, gen. Bine mă! Bine mă, chat, suntem cei mai tari! Ne dădu și miniuri! Bine mă, chat, suntem bestii pe jocul ăsta! Ok, bun, hai să ne... putem materiale aici, hai să ne chiluim un pic aici, să ne facem așa un... ne facem mai multe boxuri și să mai povestim, că deja ne prea încinsărăm. Și sper să se miște bine și pe episod, adică nu știu cum o să se miște, dar nu contează asta. Deci mai sunt 12 playeri, suntem bine, 5 kill-uri și niște kill-uri destul de frumoase. Vedeți că RPG-ul pe jocul ăsta e chiar super bun. Și... hai să ne chinuim un pic. Hai să mai
Uite, hai să facem așa, ca să fie treabă. Bun, dăm așa. Urcă cineva. Aba nu, urcă pe partea cealaltă, urcă acolo pe muntele ăla. O să-și facă 100% un turn, cred. Și mai sunt 10 player, bun. Oricum, meciul ăsta cred că o să-l pun așa cum o să fie. Și să vedem ce se întâmplă, gen. Mamă. Deci în partea asta, deci noi trebuie să luăm așa. Deci ceva de genul ăsta. Hai să plecăm, că deja, gen, e zona prea departe și noi suntem cam, nu, cam nașpa poziționată, deci din punctul meu de vedere. Deci hai să luăm ăsta rapid. Și hai să luăm cumva așa, gen, să luăm în partea asta, uite, așa, gen. Să spargem puțin copaci pe aici, să ne facem un pic de materiale, că nu ne ajung 500 de mețuri. Auș. Vă zăresc? Mi se blocă iar jocul. Și frame-urile alea sau frame drop-ul ăla te costă, mai ales în unele fight-uri. Am pățit să am spaz epic, adică pump epic, să mi se blocheze jocul și să moare. Efectiv, n-aveam ce să fac. Mi s-a blocat jocul și am murit. Mi se duce și vocea și eram și pe duo. Deci era destul de nașpa și deja mai suntem 9 băieți puternici. Mamă, îmi place că încă sunt copacii ăia. Adică copacii ăștia, nu știu de ce mă încurc să vorbesc, aia e ciudat. Deci îmi place că mai sunt copacii ăștia nebuni. Și cu ăștia farmez super multe mețuri, știi, mai sunt și pietrele astea care îți dau. Dacă le farmez, cred că ca lumea 100 plus. Că mai erau unele pietre de 100. Și mamă, deci mi-amintesc. Mamă, leit zona asta, cât am stat eu să urc înainte pe consolă, să urc zona asta. Holy, nu vă imaginați. Efectiv, înainte era... Mă, ce ăla era? Un bush umblător? Ok, bush. Bush umblător trebuie să-i dăm noi un hit de la distanță. Treabă, că nu prea avem shotgun bun, avem shotgun-ul ăsta care... e decent, adică nu e nici groaznic, adică nu e gri. E decenticus. Și dacă vedeți așa strecuit, este că mă joc eu 4x3, adică... este o rezoluție care îți dă puțin... îți dă un boost de FPS-uri. Și dacă vreți să-mi spuneți în comentarii dacă vreți să facem anumite challenge-uri. Dar trebuie să lăsăm așa puțin se potulească lumea pe aici, că, băi, deja oamenii mei joacă mult prea insane Fortnite. Nu chiar mă joc foarte bine. Adică încerc să-mi reintru în mână, cum jucam eu înainte, dar îmi intru greu. Ce e problema? Deci de-aia mă gândi că, bă, hai să jucăm acum cât timp sunt în formă. Deci atunci când a apărut sezonul și mă jucai primele meciuri, pierdeam instant. Adică nu intram bine pe hartă și pierdeam instant. Uite player acolo în dreapta. Și mă gândi că, bă, hai, mă antrenez așa puțin, mai mă joc câteva meciuri, uite bușul ăla tot în dreapta acolo. Ia uite-l cum sare, hop. Supat, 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 supam. Păi și ori sau deasupra. Bun. Și dacă vă plac episoadele Fortnite, nu uitați să pe butonul de like. Și o să vă promit că o să mai postăm episoadele Fortnite. Și meciul ăsta, dacă e win sau lose, eu o să-l pun oricum. Adică e un meci super bun, mi-a plăcut, adică am avut niște kill-uri super insane. Și hai să luăm aici piticul ăsta sau ce. Piticul la cușcă. Ca să dăm și Big Shield-ul ăsta. Poate unii dintre voi nu știți prescurtările astea cu 515, adică 515 vin 500 de meți, 100 de meți, 500 de meți, gen. Alea sunt prescurtările 515. Și aș vrea să facem o dată așa. Fuck. Încă așa, shop, închidem acolo și hop. Avem aici o mini bază până vine zona și putem să plecăm. Bun, văd că e player acolo. Știu că sunt sniperile astea. Da, sniperele înapoi în joc, deci o să trească să nu facem pic chiar așa de des. Și dacă, cum v-am spus înainte, dacă vreți să facem aici niște challenge-uri nebune în care, bă, băgăm acolo un challenge nebun cu, de exemplu, skin mov, arme mov, skin nu știu de care, arme nu știu de care, gen, challenge-uri din alea, cum se făceau atunci pe timpuri, gen. Și mă gândeam să facem niște episoade de genul și îmi spuneți în comentarii dacă chiar vreți. M-am crezut că nu iau full damage, că deja e insane. M-am bușurile alea de să te ai tu așa, ca cocârțău. Bun, îmi place că avem și grappler. Deci cu grapplerul chiar e un movement foarte bun. Și tipii ăia se bat acolo. Uite, vedeți? Tipul ăla nu trebuie supărat. Care e high ground-ul? Și dacă noi o să-l supărăm, nu o să fie bine. Așa că noi o să-l ocolim frumos. Și vedem ce loot aură domnișorii, gen. Noi venim la curățat de loot acum. Sunt 5 playeri. Nu prea e bine ce fac acum.
Wow. Jugulus. Dar nu încoa. Asta să nu faceți nici voi. Să dați cu racheta instant gen. Dacă îl ratam, eram GG. Nu te vezi? Acum nu mai am sunet de la... Fortnite, nu contează. Deci suntem bine acum. Hai să lăsăm ăsta puțin aici. Hai să snipuim. Lasă-i un pic să se bată, să facă mare bază. Și uite așa îmi place mie să le dau gen. Tac. Să-i aruncăm puțin în aer. Uite, acolo e player în partea aia. Și gata, i-am spart. Și acum o să pice frumos. Ia uite-l. Opa. Bine, tată. Asta se făcea înainte pe Fortnite. Deci îl avem pe unul acolo și pe unul în partea aia. Deci asta noi să ținem minte. Și mai avem un sniper. Opa, uite pe ăla de are target. De ieși sniper. În partea aia, nebună. Bun, hai să luăm partea asta. Deci amândoi sunt în partea aia, o să se bată curând. Și noi să ieșim la clean-up, gen. Să trebuie să așteptăm așa puțin să vedem ce fac oamenii mei. Adică știu că joc destul de porcos, dar îmi cer și eu mii de rău scuze, gen. Ne uităm așa stânga-dreapta. Ăla văd că se uită la noi. Și să vedem unde sunt amândoi. Deci pe noi ne interesează ambii playeri. Deci unul e acolo. Ăla îl ținem noi minte. Se bat între ei. Bun. Cred că dacă o luăm în partea aia... A, nu e în zona. Uite așa. Noroc că îl dă pe la jos. Nice, nice move. Ăla-i cu bush-ul. Bă, nu pe mine. Nenorocitule, nu pe mine. Uite așa, hai să-l spamăm puțin pe ăla să-l secundem materiale. Bun. Așa. Bine mă, chat. Păi ești nebun, mamă, ce meci frumos. Wow, bă, chat. Sper că v-a plăcut meciul. A fost un meci. Al doilea meci, cred, sau al treilea. Cred că am dat, ăsta e al treilea meci, nu? Vezi că a fost un meci super fain. Adică am avut drop frame-uri și nebunit. Dar vezi că a fost un meci super. Super șmecher, 9 kill-uri, nu contează. L-am câștigat. Ne-am simțit bine. Oricum, umbrela aia este pe care v-am arătat-o atunci. Poate este un meci în care am pierdut și nu v-am arătat umbrela. O să vă arăt din nou. Deci ne ieșim frumos aici la locker. Ne ducem aici și care e umbrela? Umbrela este asta. Deci asta este umbrela pe care o să o primiți când faceți win-ul. Deci, eu am fost Irinel. Sper că v-a plăcut episodul și v-am salutat. Da, și să vă bag aici o melodie, gen un dans, OG rău. Pa!